Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Astăzi vreau să vă învăț o chestie foarte interesantă, cum să faceți ceapă și usturoi verde mult mai repede. Dar mai întâi de toate nu uitați să lăsați acolo un like. Pe mine mă ajută foarte mult în creșterea comunității și pe această cale vă mulțumesc foarte mult. Am aici o căpățână de usturoi, se vede. Haideți să vedem ce îi facem. O să-i tai mustățile astea. Așa. Am filmat din casă pentru că afară plouă și mă auzeam foarte, foarte urât de la ploaie. Și acum ne uitați, îi tai și vârfurile. Deci, uitați, am curățat un pic aici la codiță și am tăiat vârfurile. Acum ce voi face? Am aici două sticluțe cu apă. Vedeți? Este plină. Și pur și simplu îl voi pune să stea cu această codiță în apă. Voi filma acest material în decurs de mai multe zile, în jur de o săptămână, și vom vedea evoluția la usturoi. Și acum să fac și ceapă. Trebuie tot la fel. Tăiem codița aici. Așa. Și o voi curăța puțin și la partea opusă. Mai am o sticluță, asta e un pic mai înaltă. Uitați. Am pus și ceapa. Momentan experimentul fac pe acestea două. Eu am folosit, când am vrut să fac mai mult, am folosit cartoane de ouă. Sau, bine, acesta este doar de 10 ouă, dar puteți folosi carton de 30 de ouă. Și ca să nu curgă apa, deci, spre exemplu, ia uitați, iau ceapa și o punem aici deasupra în cartonul de ouă. Se vede? Dar ca să pot să pun apă în cartonul de ouă, eu foloseam așa, o folie dintre asta de împachetat, din aceea subțire. Puneam peste tot, urmă puneam apă și puteam să pun ceapă sau usturoi deasupra. În felul acesta ele încolțesc foarte repede. Deci acest material cred că am să-l filmez undeva în jur de o săptămână și o să vedeți evoluția usturoiului și a cepii. Cam atât pentru ziua de astăzi. Ne vedem și mâine. Bine, eu voi filma și mâine și pe urmă leg materiale ca să vedeți și dumneavoastră cât de repede încolțește și va crește mult mai mare. Este ziua 2 și haideți să vedem cum au evoluat usturoiul și ceapa pentru a face ceapă verde și usturoi mult mai repede. Eu am pus în aceste sticluțe ca să puteți observa în timp, adică evoluția, dar cum v-am spus, pentru a face mult mai multe, puteți face într-un carton de ouă de 30 și mai multe, puneți folie de ambalaj și puneți apă. Iar ceapa și usturoi o să puneți deasupra pe cartonul de ouă. Ia uitați la usturoi, deja a prins mustăți și după doar o zi deja i-a dat colții. Uitați. Și mustățile sunt destul de măricele crescute. De aici trebuie să mai adaug puțină apă, văd că s-a mai dus din apă. Ceapa este un pic mai firavă. Uitați, are doar așa
Una, două, trei, câteva, 4, 5 mostăți. Încă nu i-a dat colțul deasupra. Dar acest material îl voi filma pe parcursul a o săptămână și o să vedeți rezultatele la sfârșit. Astăzi este luni, eu le-am pus de duminică, de ieri, și lunea viitoare o să revin cu un alt video, dar voi posta acest video astăzi pentru a vedea că într-adevăr această perioadă de filmare a fost pe parcursul unei săptămâni întregi. Duminică sau luni, sigur, voi posta și rezultatul ca să vedeți cum vor evolua.